Vorbesc? Bă, ți-ai lanțul în pulă de volan, să schide bicicletă. Ăsta mea e pula de spurțane ce ești. Ăsta, în pula mea. Hai tu casă, când? Hai pe nanta în pulă. Aruncă progenitura asta, că ne-am tăiat ăștia. Ți-aș pula încă de boschetar. Mă bagă în baie! A, pula-mi da mijana mârtii. Hei! N-ai la pula mea! Iha! Face caz, dracu. Ce ca? Lasă-mă cu caz, hai, mă duc în bucătăria mea, eu beau! Beau să spar! Păi vai! Nu vii, nu? A, pula mea! Antenă! Iha! Sunt-i pe măta-n pula. Hai să bem! Până mâine toți ce avem să-mi bag pula în caneaua asta, să curgă o pulă mare, să curgă de 10 ani. Andra mea, măi, să-mi bag pula în morisca lui, să-i morisca în pulă eu, măi, că nu merge. Ia, ce e așa? O cheamă pe masa, măi! Da mijana mea! Ia să pune gâna acasă! Nu-i bun! Ia, Ioan! Ia! Ia căscutul fără în pulă, ia! Ia chiză, na! Oh, la igna! Cu castră, ia până la pulă, măi! Trei! E așa cum e, măi, mă! Deschide ușa cu mitre! Nu ești bun cu nimica! Să-ți uite ca ea în pulă! Hei! Zi, Vasile, zi, așa, mă! Bă, pula mea! Unde vrea? Hai, țigarele pe casă! Aparte! Uite! A, pula în cazanul. Hai, da. A, dacă vine, vai. Îmi spun că am nuntă între. Măi vecine, mă! Vine oala mea pe casă! Lasă! Că camară nea de oală! Unde e cabe, Florin? Eu? Ah.